Ion Luca Caragiale. Idilă. Ia vezi, toanta de Mărie, ce gătită! Cum și-a dat pe obraz cu rumenie și pe cap cu alifie să se mire toți în sat! Ia te uite! Și Ilie, ce flăcău bun de pețit! Cu ițar noi de dimie și cu flori la pălărie și cu cizme s-a înnoit! Fă, Mărie, nu dai laba? Nu ți-o dau, măcar să mori! Fă, te rog! Mă rogi degeaba! Apoi, dacă așa ți-e treaba, te iau altfel și ori, ori! Mă, se vede, nu ți-e bine, fii de treabă, nu fi prost! Intri în iad, sărac de tine! Ai uitat? Nu ți-i rușine că acum suntem în post? Dacă-i post, de ce la nică ochii toată ziua îți caști? Mer te plimbă! Ce adică numai ochii? Tu n-ai frică, tu! Așteaptă până la Paști! Și-a plecat pătruns, Ilie. Ce mândrețe de flăcău, cu ițar noi de dimie și cu flori la pălărie, și îl strânge o cizmă rău. Petiție către guvern. Ați aruncat pe lefegii în drum cu dame și copii, le-ați smuls modestul lor dejun, le-ați smuls chiar francul de tutun. Miniștri cruzi, mai bine v-ați fi hotărât să suprimați atâtea mii de sinecuri, nu pâinea de la atâtea guri. Pe nevoiașii cei infimi nu trebuia ca să-i suprimi. Guvern pornit pe suprimat, ascult al meu deziderat. Suprimă apa, vil lichid al broaștelor nectar stupid. Suprimă apa din buget să bem bere și mischet. Ah, te implor ca un milog, suprimă, soacrele, te rog, suprimă-le, fefe, urgent, și îți ridic un monument. Guvern, suprimă, ești dator pe oricare creditor. Voi proslăvi numele tău când voi scăpa de acest călău. Suprimă pe acei băieți care își dau ifos de poeți și prin gazete zilnic fac plantații vaste de spanac. Suprimă pe orice păgân ce n-a citit Moftul Român și n-a fost atât de levent să achite un abonament. Glic. Glic. Face gâtul sticlei. Glic. Draga mea, ești un simbol, zâmbetul-ți e raiul gol, tu ești mare, eu sunt mic. Glic, glic, tu bei vin și eu beau bere, asta nu face nimic. Un simbol ești în picere, est pahar, ție-ți ridic. Glic, glic. Ești o nimfă, sunt un faun, face gâtul sticlei glic. Pentru ce te uiți sub scaun? N-ai să poți vedea nimic? Glic! Jalba hoților din închisori. Dați-ne drumul din pușcărie, dați-ne posturi cu bune rosturi, dați-ne voie la tâlhărie ca sta în lanțuri, când alții danțuri trag fără frică sus la putere și când ei fură fără măsură e anarhie. Însă tăcere, ei au putere. Dați-ne drumul, căci cum se poate noi în catene, pe când în pene dânsii se umflă și peste gloate pun pungășala și târnuiala. Noi stăm la umbră pentru nimica și dânsii fură fără măsură și ei sunt liberi. Nu cunosc frica, nu e nimica. Dați-ne drumul!
E nedreptate în pușcărie ca să ne ție colegii noștri. Ah, ce păcate! A noastră școală a rămas goală, căci toți elevii au chilipire, au berechete, grase, bugete, iar noi, acilea, în amorțire stăm în lihnire. Dați-ne drumul fără zăbavă! Dați-ne posturi cu bune rosturi! Dați-ne totul! Fiți de ispravă! La tâlhărie țara să fie pe mâna noastră a tuturor, iar nu voi care ați făcut stare să o smulgeți singuri ca din topor. Dați-ne drumul cu mare zor! Prea sărac. Am zis iubitei mele, vino la câmp să auzi un pitpalac. Ia. Da, îmi place pitpalacul, dar nu merg. Tu ești prea sărac. Plimbându-mă în singurătate, o odă gloriei eu fac. Dar gloria se depărtează. De ce fugi, zic? Ești prea sărac. Mă duc atunci la masa verde să încerc norocul. Poate fac o lovitură. Dar norocul pleacă. Îmi zice, ești sărac. Mă duc acasă melancolic. Stau trist, visând într-un cerdac. Și pițigoiul din grădină îmi fluieră, ești prea sărac. Mă duc la editor cu o carte, e iarnă, frig. Voi să mă îmbrac, dar editorul mă respinge. Nu te editez, ești prea sărac. Atunci voi de disperare să mă atârn de un copac, dar craca fuse prea subțire. Mi-a zis trosnind, ești prea sărac. Ah, sărăcie, monstru palid, când oare am să-ți vin de hac? Și sărăcia îmi rânjește sardonică. Ești prea sărac. Îmi place către primăvară să mănânc ochiuri cu spanac. Și nici spanac, nici ochiuri semple nu pot să gust. Sunt prea sărac. În post simțesc pe la teatru dureri de inimă. Ce fac? Nu pot să intru unde se iese, roșind îmi zic, sunt prea sărac. Atunci o constipațiune. Ah, doctore, ce mă fac? Semenichie. Nu se poate. De ce? De ce? Sunt prea sărac. Mă duc la revoluțiune și caut leac. Și poc, și pac. Ce cat aici? Strigă bandiții. Sunt dizident. Ești prea sărac. Am vrut să-mi fac și eu pomană cu un cerșetor, cu un biet ciuntac, dar el râzând mi-a zis, te lauzi, s-o văz, n-o crezi, ești prea sărac. Adesea o revoltă îmi vine că nu sunt nici turc, nici turlac. Aș vrea să strig, să sparg la geamuri, dar mă opresc. Sunt prea sărac. No, ori și ce să fac, văz bine că pentru mine e tot un drac. În mediul social de astăzi sunt prea pârlit. Sunt prea sărac. Ori încotro de acum o-i duce, nu pot cu soarta să mă împac. Mi-e veșnică dușmană. Veșnic îmi spune, piei, ești prea sărac. Sărac. Sărac, da, nu e loc în lume pentru un sărac, dar ce să fac? Să mor, dar un revolver costă, chiar pentru moarte, prea sărac. Dar mor în fine și groparul îmi ia cadavrul și posac șoptește între dinți în silă.
tupăcii greu, tu ești și sărac. Și nu știu cum să aflu acum la aceste strofe un capac. Aș vrea o inspirațiune. Nu pot sfârși. Sunt prea sărac. Alerg atunci pentru rimă la dicționarul lui Cihac. Vai, nici acolo nu se află. Și bietul Cihac e sărac.